Salutare, dragi prieteni! Cu voi este crescătorul lui Florin. Astăzi, duminică, ne aflăm la locul de lansare. Facem un antrenament individual. Ne pregătim de etapele de 108 și 240. Am eliberat deja un porumbel. A început să se orienteze, să plece spre casă. Este unul din pui de 2024. Singurele lui zboruri au fost la 20 și la 35. Distanța între ei voi lăsa în jur de 4-5 minute. Deja a început să nu se mai vadă. Aici avem și pe restul. Câțiva din ei deja îi cunoașteți. Este vânăta de 2024 de la bunul meu prieten Cătălin. Snow, care a venit și la video anterior. Și pagul. Restul n-au avut niciun zbor lung. Doar de la 20 făcut tot așa la grămadă. Dar în rest n-au mai avut zboruri. Deja nici nu mai văd. S-au orientat și au plecat spre casă. Au în jur de, să zic așa, 10-11 km până acasă. Dar nu este o distanță lungă, dar este o distanță pe care pe mine mă avantajează la zborurile astea individuale. Prin zona aia așa trebuie să ajungă. Să treacă pădurea, să se ducă. Este 6:42. Mai stăm puțin și facem și a doua eliberare. Vremea este frumoasă, chiar este puțin înorat. Nu a plouat, este o vreme perfectă pentru zbor. Sperăm să nu avem tangențe cu porumbeii de la zbor. De câte am înțeles, au și băieții de partea aia, nu știu, au maratonul azi, și să nu avem probleme. Dar sperăm să nu fie cazul. Am tot zis că voi mai posta, nu am mai avut timp. Și am încercat și încerc să postez cât mai des. Dar nu prea îmi permite timpul. Acum cu vacanța și cu asta voi încerca să postez cât mai mult. M-ar ajuta foarte mult dacă v-ați abona. Dacă mi-ați lăsat un like la acest video, un comentariu, mă ajută foarte mult. Sunt la început și chiar mă ajută foarte mult. Paga deja nu se mai vede deloc, niciun colț de pădure, nimic. A plecat rachetă, glonț. Porumbei sunt într-o stare foarte bună. N-am avut probleme cu ei până acum de boli. Le-am făcut primul vaccin de paramyxoviroză. Mâine am seria a doua de vaccin. Tranșa 2, au trecut deja 14 zile. Porumbei sunt sănătoși, sunt în formă, au energie. Au început să zboare seara și la dispariție. Le dau drumul în jurul ore 6, iar ei se întorc pe la vreun 7 și ceva. Zboară foarte bine. Mai mult de la ei nici nu pot cere, că sunt niște pui. Până se maturizează, mai iau puțin. Să luăm și cel de-al doilea pui. Luăm vânătul, tot de 2024. Un exemplar frumos. Luat de la prietenul meu Costeluș. Un porumbel frumos, de viteză. Sperăm să ajungă acasă. A avut o plecare mai lentă.
ceilalți nu mai au răbdare, vor să le dau drumul. Începe să se înalte și el. Când l-am luat, la o săptămână după, stătea cam supărat. Mi-era frică să nu aibă salmonella. I-am dat niște pastiluțe și a revenit. Acum după vaccin, nu-l văd să aibă vreo problemă. E sănătos. Mă uit și față de pagă, el se orientează mult mai greu. La pagă nu i-a trebuit nici 10 minute să plece. A început să se ducă și el înalt. Este undeva prin zona aceea dacă bate zoomul la telefon. După copaci. S-a orientat spre casă. Este o zi frumoasă, este răcoare. De asta aș prefera să vin cât pot mai mult mai de dimineață. Să nu-i solicit nici pe ei. Cel puțin la căldurile care au fost săptămâna aceasta. Nu vreau să-i omor cu căldura, să-i bag pe caniculă, nu, în niciun caz. Acum sperăm la următoarele etape să nu avem probleme cu căldura. Sperăm să fie mai ok, nici ploaie. Trebuia să avem Buzăul săptămâna trecută. 200 și tot așa, 280 parcă. Dar din cauza vremii nu am mai făcut niciun zbor. Aveam ploaie și pe traseu și ploaie și acasă la sosire. Pe traseu era și cu gheață, deci nu avem nicio șansă să băgăm. Riscam să pierdem porumbeii buni și nu sunt omul care să-i bag și să-i omor. S-au murdărit în ladă până aici. Tot drumul s-a furuit între ei. Am adus 8 bucăți, au mai rămas acasă 4 pui. 2 care deja au început să iasă la zbor și unul tot așa micuț care azi l-am înțărcat și l-am băgat la zburători. Și moșneagul moșul de 2013. Perechea la femeia la vânătă de 2024. Nu focalizează. Nu am încercat să-i fac eu pereche, nimic. Pur și simplu s-am perechea cu el. Din toate femelele a ales-o fix pe ea. Am mai postat și videouri cu el. Este un mascul blând, un mascul bun și la zbor. Un mascul atunci când îi dai drumul, ține tot stolul pe cer. Uitați-l, s-a reîntors pe partea pădurii. Nu știu cum să-l prind în filmare. Zboară fix coama pădurii. E greu cu orientatul lui. E din porumbei buni, nu are nicio treabă cu porumbei de zbor, cu pedigree, cu nu știu ce, nu. E din porumbei buni, porumbei care au fost zburați și la distanțe lungi, dar nu din linii de top. Cum este vânăta din ucrainieni, tigrații din perechea de tigrații acasă care au zburat fond maraton, nu. Este din porumbei normal, mi-a plăcut și la mână, este un porumbel lung, un porumbel frumos, estetic și un porumbel frumos și la aripi, la penaj. Este o pasăre frumoasă. Încercăm să facem și a doua eliberare. Luăm un pui din tigrație de 2024.
Un pui foarte, foarte frumos la mână. Un pui leit tatălui său. .83 la sfârșit. Dacă revocalizez și telefonul, 0.83 la sfârșit. Îmi pare rău că nu am pe cineva să acasă să filmeze, să-i filmezi din partea cealaltă, să văd cum aterizează, cum vin. Dar voi avea ocazia la etapa de 280. Aia va fi cea mai frumoasă. Presimt eu. A avut o plecare foarte bună. Este un porumbel foarte, foarte energic. Foarte, foarte, foarte energic, deci nu glumesc. În atacurile cu uliul nu are nicio șansă. Uliul în fața lui. Este foarte rapid și pentru un pui de 2024 nu mă așteptam să zboare atât de bine. El are o tactică mai bună de orientare. Văd că se înalță aici la locul de lansare și după pleacă. Nu face prostia pe care a făcut-o și tigratul. Tot la fel, un porumbel frumos, un porumbel cu o talie medie. Deja s-a înălțat foarte, foarte tare. Un porumbel cu o talie medie. Un porumbel arcuit cu o aripă aerisită. Un porumbel frumos din toate punctele de vedere. Am avut ofertă la el să-l dau, dar nu am acceptat. Nu am vrut să-l dau. Este un porumbel drag. Este un porumbel într-o pereche bună, de reproducție și bună la zbor de-a mea. Și nu am riscat să-l dau. Acum pui din nou părinții lui. Tot doi tigrați. Fratele lui, pe care l-am adus și astăzi, am primit ofertă tot la fel să-l dau. În partea aia spre Vaslui la cineva. A venit, l-a văzut, i-a plăcut, dar nu... I-a spus că nu-i de dat momentan. Poate în a doua serie fac eu cadou un pui. Dar așa de vândut nu mă ocup cu vândut, nu mă ocup cu prins. Lăsați porumbei să zboare. Cel mai bun sfat din partea mea. Puteți dați-le mâncare, apă și lăsați să zboare. Cineva acasă îi așteaptă. Deja nici la început nu se mai vede deloc. S-a dus. S-a dus bine de tot. Se vede energia pe care au în ei și săptămâna asta chiar deloc nu le-am băgat vitamine în apă, doar apă simplă. După vaccin, în prima zi, atât. Au avut vitamine, după nu am mai insistat. Am lăsat în sistemul lor propriu. Nu am vrut nici să-i solicit prea tare. Nu sunt nici genul care să bage pastile în porumbei aiurea, medicamente aiurea. Nu îi ajută cu niciun scop dacă facem treaba asta. E bine, e răcoare. Porumbeii văd că pleacă foarte, foarte bine. Tigratul de aici este frate cu cel ce l-am eliberat mai devreme. Pe el am primit ofertă, dar n-am vrut să-l dau. Tot la fel pe Snow am primit o ofertă, n-am vrut să-l dau. Nici nu mai zic de pagul de 2024 cu inel de 2023, că nu am avut atunci. N-am avut inele, nu dispuneam de inele. Un porumbel cu niște origini top. Tatăl lui în 2022, locul 1 maraton, palmares 2 ani. Mama lui, locul 1 maraton 2021, palmares 2 ani. Din părinți de top, părerea mea, de la un crescător tot la fel de top, din zona noastră de aici. Este de maraton, nu prea sunt eu fanul porumbeilor de maraton. Îmi place mai mult să joc viteză, demifond, maraton mai rar, cât de rar s-ar putea. Îmi plac concursurile care se termină maxim într-o zi. Nu știu, nu pot ține suspansul pentru a doua zi. Nu pot. Nu știu, așa mi-e firea. Și îmi plac mai mult cei de fond, sunt și mai mărunței.
mai subțiri, rapizi, cum îmi plac mie porumbei. Momentan nu am văzut nimic trecut de la zbor pe ruta asta pe aici, pe la noi. Posibil de acum încolo. Posibil să mai fac încă un antrenament de la 3 veci sau 5 veci, să văd, cu toți la grămadă, pentru pregătirea pentru etapa de 280. Cea mai grea etapă de până acum. Am fi vrut să facem săptămâna trecută partea spre București, tot la fel un antrenament, dar nu ne-am înțeles cu băieții, nu ne-am lămurit și am fost puțini. Nu puteam să plătim mașina pentru zbor cu doar 3-4 oameni, ne trebuiau maxim 11 și n-au vrut băieții, n-am mai făcut nimic. Avem timp, toată vara este timp să zburăm, să facem. De la anul vor fi băgați pe distanțe mult mai lungi. Pentru început, chiar mă bucur pentru ceea ce pot face ei. Mi-a dus satisfacție la fiecare zbor venit acasă, la fiecare sosire, că este mai întârziată decât mă așteptam. Nu e nicio problemă, eu îi aștept acasă cu mâncare bună și vitamine în apă, cum sunt așteptați și astăzi. Încercăm să facem și a doua eliberare. Vom da drumul pagului de 2024. Pagul care a fost zburat și la etapa de 20 pe Roman. Când a venit al doilea la mine pe crescătorie. Un porumbel frumos, un porumbel cu un aspect frumos, făcut bine. 141 la sfârșit. Sper să ajung acasă. Tot la fel și-a luat un avans în față foarte, foarte bun. Văd că nu face aceeași greșeală ca restul. Nu se mai rotește pe aici, pe la locul de lansare, pleacă direct. Un porumbel cu o voință de fier, să spunem așa. Țin minte că după ce am închis filmarea și am intrat în crescătorie, el era agățat de uli la piciorul drept. Am dat cu ceva iod, albastru de metilen și i-a trecut. Deja nici nu se mai vede. A plecat și acesta glonț. A avut un avans mare în fața celorlalți la plecare. Și este un porumbel cu o talie medie spre mare. Un porumbel de maraton. Și la ăsta a plecat mult mai bine decât porumbelii de viteză. Un porumbel cu o aripă lată, o aripă mare, tot la fel bine aerisită. Un porumbel care cred eu că la etapa de 280 va veni și de la anul, la zborurile mai dificile, de la 300, 400, îmi va face surprize. Sunt surprize plăcute. Nu-l mai văd deloc. A plecat direct spre casă. Mai avem 4 porumbei. Lăsăm la sfârșit ce este mai bun, cum s-ar spune. Nu, nimic. N-am avut o tactică de a le da drumul. Pur și simplu cum mi-a venit mie. Nu sunt genul cu
cu planuri de zbor de acasă, cu nu, nimic. Încerc să, uitați, zbor de la etapa de maraton, că tot vorbeam. Uitați. În jur la vreo 80 ceva de porumbei, 2 stoluri. Știam că va fi astăzi un zbor, am fost anunțat de băieți. În jur de 80 ceva de porumbei. În total, cam așa. Au venit de pe ruta despre Roma, pleacă spre Vaslui. Mulți. Chiar mulți. Nu cred că le-au încurcat drumul spre casa lor mei. Sperăm să ajungă și ei acasă la stăpânii lor, la crescătorii lor. Îi așteaptă. Succes! Pe calea să le urez succes tuturor crescătorilor care au avut acest zbor. Și sper să claseze locuri bune. Ați văzut, v-am spus doar că vor avea zboruri și fix așa a fost. Sperăm să nu vină ploaia astăzi, chiar dacă este pe telefon se vede mai norat, dar afară este mai lumină. Pagul meu nu-l mai văd, s-a dus direct spre casă, este și ajuns, cred că a intrat în crescătorie și bea apă. Nu stă el după stoluri, n-are nicio treabă. Este un porumbel care și când îl bag la antrenamentele cu echipa, vine primul. Se desparte din tot stolul și vine singur, pe cont propriu acasă. Deci nu-i trebuie nimeni să-l conducă. Se duce singur. De asta am și spus că mă aștept să facă surprize frumoase la următoarele etape. Ne pregătim și de-a doua eliberare. Porumbei nu mai au răbdare deloc. Îl eliberăm pe snow. Porumbelul care la antrenamentul de 30 de km mi-a venit ultimul și mă așteptam să vină primul și spuneam, a venit vânăta prima. Un porumbel de viteză, un porumbel frumos. Un porumbel cu potențial, zic eu. Uite ce spuneam. Porumbei de viteză, avansul care le au până se înalță, îl iau porumbei de maraton la plecare. Nu vocalizez deloc telefonul. Deja a început să se ducă. Ce este drept este un porumbel un pui mai bătrân. Un pui de prin martie, să zic. Tot așa, a luat o parte spre casă doar după copaci. Nu vocalizez nici telefonul. Oricum a plecat foarte, foarte bine și el. Cu el am avut o problemă săptămâna trecută. A intrat hultanul din toți porumbei fix în el. I-a smuls 3 pene din coadă. De-abia acum am început să-i crească la loc. Tot la fel este un porumbel cu un temperament calm, un porumbel cu minte, frumos la mână. Un porumbel cu o talie medie, mică spre medie. Un porumbel care voi de la anul, dacă apuc să-l zbor de la anul, tot are probleme cu ulii el, întotdeauna. Ori vine agățat, ori vine rupt, ori vine fără pene în coadă, dar are o voință de fier și ajunge acasă. Sperăm ca de la anul să fie mai calculat în direcția spre casă și să nu mai avem așa multe probleme cu ulii.
Da, nu am mai avut niciun gând să se întoarcă, să facă ture pe deasupra locului de lansare, a plecat direct. Un lucru care chiar mă bucură. Se vede că porumbul este într-o stare perfectă de zbor, sănătatea lor este pe primul loc. Nu sunt genul care să-i neglijez. Atât timp cât am și eu și cu liceul, încep să mă ocup și de ei. Nu mai văd nimic din partea aceea unde au venit și ceilalți de la zbor. Posibil că au mai fi trecut mai dimineață până să ajung eu aici, dar n-am fost așa atent. Eu ar fi trebuit să fac lansarea cu 1 kilometru mai în față, mai înapoi, dar nu avem nicio șansă. Încurcam porumbei în Popușoi. Nu aveam cum să-i eliberez. Erau popușoi foarte mari. Așa că am zis că mai înaintez și fac eliberarea de aici. Vremea în continuare este una stabilă. Bate puțin vântul au vânt din față, dar nu puternic. Asta ar fi singura lor problemă, vântul din față, dar nu un vânt foarte puternic. De-abia adie. Au mai rămas 3. A mai rămas albul cu inel de Franța, care îl voi zbura doar pentru satisfacția mea, nu voi continua cu el la etape, la nimic. Mai avem fratele la Tigrat, cu inel de Rusia, tot din 2024, și vânăta din ucrainene de la bunul meu prieten Cătălin, de FCI 2024. Vânăta care sper eu să vină prima și la 280. Asta s-a lăsat-o mai ultima. La eliberări sper să vină mai bine, chiar dacă, nu știu, a făcut în jur de 15 minute de la Roma până acasă. Și a fost o vreme foarte bună atunci. Și a venit binișor. A spus, nu mă așteptam să ajungă ea prima. Mă așteptam la snow, poate la pag, dar nici de cum la ea. Să facem și a doua eliberare cu albul de Franța. Este din perechea mea bună de reproducție din mama lui, zburată pe Piatra Neamț de 4 ori și de 4 ori venită, și tatăl lui un reproducător de top 868. Sper să ajung acasă. A avut o plecare bombă. Tot așa, are o talie medie spre mare. Este un porumbel care se încadrează la fond maraton. Nu există satisfacția lui viteza. Acesta are o altă tactică de zbor față de restul, zboară pe marginea pădurii. Eu zic că este un avantaj. Am mai auzit de la alți crescători că este un dezavantaj. Dezavantajul este că ar putea să-l agățe mai repede hultanul. Avantajul este că pe marginea pădurii bate mai tare vântul și îl ajută să plece acasă. Acum, opinii și păreri sunt de peste tot. Nu ne putem lua după ei. Mai ascultam și câte un sfat, dar nu putem să le luăm toate sfaturile în calcul. Deja a început să se orienteze. Se vede că este destul de înalt.
a început să dea ture. Este un pui care nu l-am mai băgat până acum. Cum am spus, pleacă pădurea. Este un pui care nu l-am mai băgat până acum. Este un pui care îl voi zbura la 108. Nu, v-am spus, nu vreau să trag de el la etape, chiar dacă este din porumbei buni, nu e satisfacția mea să zbor porumbei albi. Doar Snow, care și el e dintr-un tigrat și un alb. Acesta, deja a plecat. Acesta este din doi porumbei care scoate doar albi. Albi, la a doua serie am avut un vânăt cu vânturile albe. Acum la a treia serie sunt curios ce va scoate. Dar oricum, v-am spus, îl voi zbura până la o distanță medie, 108, nu voi trage de el tare. Dacă vă care voință și vine printre primii, poate îl voi băga și la următoarea de 200. Dar v-am spus, la mine să văd un porumbel care are potențial, trebuie să vină în primii 3 maxim. Dacă poate și prin primii 3 pe lansare, dintre toți porumbeii care sunt îmbarcați. Un lucru greu pentru niște pui de 2024. Dar nu e imposibil. Este un lucru greu, dar nu e imposibil. Au fost momente și cazuri când puii au clasat și au zburat mult mai bine decât maturii. Dar v-am spus, nu în fiecare caz. Au fost cazuri, dar nu peste tot. Depinde și de porumbel și de cum este întreținut. Au mai rămas 2. Vânăta și fratele la tigrat. Nu-mi fac griji în privința femelei vinete că nu va ajunge. Și nici în privința puiului tigrat. Amândoi sunt buni la zbor, rapizi, iuți, nu sunt proști să se bage cu alți porumbei în stol. Preferă să se orienteze și să plece spre casă. După cum se vede, vremea începe să se facă din ce în ce mai norat, să vină ploaie. Uitați încă unul de la zbor. Nu-l prind pe telefon. Oricum, un negru, dar s-a dus glonț. A venit rapid și a plecat glonț. Tot la fel, la aceeași rută. Partea romanului spre Vaslui. Văd că trec din ce în ce mai mulți porumbei. Zona asta pe aici. Înainte le era frică să facă zboruri pe ruta asta. Spuneau că se pierd mulți porumbei. Ce este adevărat, au dreptate și ei. Suntem înconjurați de pădure zona asta aici. Și trebuie să fii un porumbel cu potențial. Să poți trece pădurea și să nu fii rupt acasă sau să nu mai ajungi deloc. Hultanii s-au mulțit, sunt din ce în ce mai mulți. La zi, la mine, într-o zi maxim 3 sau 4 vin și mă deranjează. Chiar dacă nu fac pagube, dar sunt un deranj pentru orice crescător. Uitați-l, acum mi-a apărut în cadru. Dacă se vede, s-a reîntors și a plecat din nou partea aceea spre Roman. Să nu fi fost speriat de uli. Porumbelul când este speriat se întoarce, nu-i mai trebuie nimic, nu-l mai interesează de absolut nimic. Zboară în continuare marginea pădurii.
partea aia așa. Doar că este foarte departe. Să facem și următoarea eliberare. Este 7 și un sfert. Avem vreo aproape o oră de când am venit. Și chiar mi-a plăcut cum au început să plece porumbeii. Nu am găsit un loc mai bun pentru lansare. La următorul antrenament, poate săptămâna viitoare, să mai facem încă unul de pe aici sau distanță mai mare, să bată până în 20 și îl fac la grămadă, la echipă. Oricum, voi reveni cu video. Acasă pun pare că vor ajunge toți. Când ajung acasă voi face un video și de acasă. Dar voi reveni cu detalii până la etapa de 280. A început să bată vântul. Porumbei o vânt din față. Puțin mai greu, dar sperăm să nu întâmpinăm probleme. Lăsăm vânăta la sfârșit. Facem următoarea eliberare. Fratele la tigratul cu 680. La fel un tigrat frumos. O plecare la fel rapidă. M-a spus cei de viteză au niște plecări lansate din prima. Iar cei de maraton, fond maraton, preferă să zboare mai lent, dar sigur. În zona aceea așa, dar nu vocalizează telefonul deloc. Mai este încă un stol pe partea pădurii, în direcția aceea, acolo l-am zărit și eu. Sperăm să nu avem probleme. Uitați-l pe el. Se orientează și pleacă cum a plecat și albul. Preferă pădurea decât să zboare la câmp liber. Este mai greu la câmp liber ca porumbel cu vânt din față. Pe pădure, nu știu să zic, dacă ar avea un avantaj mai mare ar avea dacă ar avea vânt din spate pe pădure. L-ar ajuta mult mai mult. Oricum, porumbelul s-a orientat superb. Plecat zona aceea. A plecat pădurea în orice caz. Până acasă nu face mult, dar nici puțin. Cuvântul ăsta din față îi dezorientează destul de tare. Noi sperăm să nu avem probleme, să nu avem niciunul rupt. Asta este cel mai bine. Mai stăm puțin și facem și ultima eliberare. A rămas doar vânăta în ladă. O femelă superbă. La început când am achiziționat-o pe ea și pe fratele ei, credeam că este mascul și fratele ei femelă. Din păcate fratele ei a fost prins de uliu. Ori braconat, ori prins de uliu la primul antrenament. Ea mi-a venit, el nu mi-a venit înapoi și tot am crezut că este mascul până mi-a venit moșul
în crescătorie și după am văzut că stai că asta este femelă. Și s-a făcut la pereche cu moșul de 2013. Un moș cu o vitalitate extraordinară, nu știu să vă spun. Se vede că e din porumbei buni. Și este o femelă de talie medie spre mare. O femelă care merge zburată fond maraton. Fond maraton maxim. Nu m-aș risca personal să o bag la etape de maraton. Chiar dacă are o aripă măricică, nu m-aș risca. Și v-am spus, nu sunt doritor și nici iubitor de maraton. Nu prea îmi place. Se omoară mulți porumbei la etape de maraton. Lansări făcute la prostie, neglijarea lor pe parcursul traseului, nu prea interesează, nu peste tot, dar în general am văzut că nu prea interesează să-i hrănească, dacă lansarea este întârziată să le dea niște apă. Și porumbelul, vă dați seama că la primul liaz, acum a fost și în cazul de față cu balta de petrol din partea aia spre București. Foarte mulți de la distanță mare porumbei cred că este apă și când se lasă pică în smoală. Nu mai au nicio șansă să mai scape. Mor foarte mulți porumbei acolo. Și am dat mesaje și la garda de mediu și nu doar eu, mulți alți prieteni, dar se pare că nu se vrea să facă nimic. Suntem lăsați așa să ne pierdem munca. Sperăm să nu avem probleme de genul noi pe parcursul carierei noastre cu porumbei. Uitați încă doi de la zbor. Nu știu cum să-i prind. Tot la fel despre Vaslui. Să nu fie din stolul ăla foarte mare. Și acum să se fie orientat, să fi plecat de-abia acum spre casă. Asta este un dezavantaj în zboruri cu un numeric mare de porumbei. Îi dezorientează de tot. Vom face și ultima eliberare. Nu o mai iau în mână, îi dau drumul direct din ladă. Pe ea a prins-o vântul mai tare. Nu e nimic, este o zburătoare de excepție. A plecat la vale și face aceeași tactică cum a făcut și Snow și fratele la Tigrat. Vine pădurea. Un avantaj pentru porumbei, se pare. Odată ce ei iubesc mai mult să zboare pe marginea pădurii, înseamnă că este un avantaj. Nu prea vocalizează telefonul. Uitați-o, s-a înălțat foarte tare. Ea așa face și de obicei. De-abia o mai văd în filmare. Dacă trag zoom-ul nici nu se mai observă. Pe ea chiar că o dezavantajează vântul. A început să bată din ce în ce mai tare. Posibil să vină ploaia astăzi. Sperăm să... Uitați încă unul de la zbor. Sperăm să nu ne prindă aici ploaia. Sper să ajung și eu acasă cu bine.
deja nici nu se mai observă. A plecat pădurea direct. Este o femelă cu un chef foarte, foarte mare de zbor, cu o musculatură foarte bine formată pe ea. Tot la fel un pui de prin martie, un pui care, să-mi vedere și camera, un pui care sper să-mi fac rezultate de la anul. Sper să nu am probleme până la anul cu ea, cu zborurile, cu ulii, braconajul care a început să fie din ce în ce mai mare peste tot. Și la mine în zonă se braconează, nu spun nu, dar tot mă rog de băieții care braconează să elibereze. Majoritatea o fac, majoritatea nu. Eu am mai cumpărat porumbei braconați cu chipuri la picioare, i-am eliberat. Porumbei, majoritatea au mai ajuns acasă, am fost sunat. Nu îmi place să știu un porumbel că este prins și că cineva l-așteaptă acasă, dar nu mai poate ajunge din cauza unor proști care îi braconează, le ia chipul, care un chip e 6 lei. Sincer, acum ce faci tu cu un chip? Dă-i drumul la porumbel să ajungă acasă la el. De asta nu vă merge niciodată. Dar na, nu putem să le dăm în cap. Încercăm din cât putem și noi să-i convingem să nu mai braconeze, să-i lese să ajungă și acasă. A început să se înnoreze din ce în ce mai tare. La ora asta trebuie să fie și deja soarele. Din cauza vremii nu-l văd deloc. Greu și pentru porumbei să ajungă acasă. Înnorat, vânt în față. Porumbei de la zbor, după cum am văzut, au vânt din spate. Un avantaj pentru ei, un dezavantaj pentru mine. Oricum, când ajung acasă, încerc să filmez. Sperăm să nu avem niciunul agațat de uliu sau mai știu eu rupt, să nu mai poată zbura. Cum v-am spus, m-ar ajuta foarte, foarte mult o abonare, un like. Este o muncă nici ușoară pentru mine. Încerc să fac asta cât mai des posibil, cât îmi permite și mie timpul. O fac din plăcere, nu o fac pentru bani, nu o fac pentru nimic. Este plăcerea mea. Dar m-ar ajuta foarte mult dacă ați aprecia munca mea. În rest, ce să vă mai spun? Ne vom revedea în video viitor. Încerc să mai fac încă un antrenament până la etapa de 280. Vom vedea cum ne va ajuta și pe noi vremea, condițiile și să fim sănătoși. În rest, ce să vă mai spun? Vă mulțumesc pentru like-urile oferite și pentru abonații care s-au abonat la canal, la ultimul videoclip. Mulțumesc foarte mult. Pentru voi este un simplu buton, dar pentru mine înseamnă foarte, foarte mult. Vă mulțumesc mult, cu voi a fost crescătorul lui Florin. Ne auzim în video următor. La revedere!